Bun venit la o nouă analiză aprofundată. Astăzi explorăm o idee care, sincer, pare desprinsă din science fiction, dar care redefinește inteligența artificială, modelele lumii. Să ne imaginăm pentru o clipă, bineînțeles, un scenariu desprins parcă din literatura științifico-fantastică. Ce ar fi dacă un sistem de inteligență artificială nu ar reacționa pur și simplu la prezent? Adică, pe baza unor date preprogramate, ce ar fi dacă ar putea, efectiv, să viseze viitorul? Să simuleze, practic. Exact. Să închidă, metaforic vorbind, ochii, să simuleze mii de scenarii posibile, să exerseze și să învețe din propriile greșeli în interiorul unui vis digital. Totul înainte de a face măcar o singură mișcare în lumea fizică reală. Sună ceva foarte îndepărtat, dar realitatea e că se întâmplă chiar acum. Păi, exact despre asta vom discuta astăzi în această nouă incursiune aprofundată. Vom explora o tranziție masivă, o tranziție complet fascinantă care are loc în lumea tehnologiei, trecerea de la simple recunoașteri de tipare și predicții de cuvinte, Lucruri cu care deja ne-am obișnuit la modelele mari de limbaj. da, la LLM-uri. Trecerea de la acestea la ceea ce literatura de specialitate numește modele ale lumii, sau world models, cum apare în engleză. Corect. Și pentru a desluși acest fenomen, am adunat un teanc serios de surse. Avem lucrări de cercetare fundamentale, precum cea a lui Haas și Schmidhuber din 2018. O lucrare de referință, absolut. Avem rapoarte de ultimă oră de la giganți din industrie, Wave, Waymo, Nvidia și Meta. Și chiar studii recente despre aplicațiile acestor modele în biologia moleculară. Da, aplicațiile de acolo sunt de-a dreptul uluitoare. Misiunea noastră azi e clară. Vrem să înțelegem cum funcționează de fapt aceste modele, de ce schimbă absolut toate regulile jocului și de ce reprezintă, probabil, calea principală către acel sfânt gral, inteligența artificială generală, AGI-ul. Bun, deci haideți să desfacem firul în patru. Trecem de la ghicitul cuzintelor la înțelegerea lumii. Dar de ce acum? Adică s-au trezit brusc cercetătorii că interacțiunea de tip chat nu mai este suficientă? Nu aș zice că brusc, ci mai degrabă dintr-o frustrare acumulată în industrie. Modelele mari de limbă, LLM-urile, pe care le știm toți, sunt senzaționale pentru generarea de text, dar ele funcționează pe un principiu autoregresiv. Adică ghicesc cuvântul următor. Exact. Calculează pur statistic ce cuvânt ar trebui să urmeze. Dacă pui un papagal extrem de inteligent să conducă o mașină, s-ar putea să recite perfect codul rutier, în timp ce intră cu mașina direct într-un zid. O imagine destul de grafică, da. Dar foarte corectă. Unui LLM îi lipsește adesea persistența semantică sau consistența fizică. Nu înțelege gravitația, nu înțelege spațiul tridimensional. Modelele lumii, în schimb, construiesc o hartă cognitivă internă. Învață reguli nescrise. Ca un obiect continuă să existe chiar și atunci când este ascuns vederii, de exemplu, sau că o acțiune are o consecință fizică directă și ireversibilă. Pe asta este o schimbare uriașă de perspectivă. Când citeam sursele pentru discuția de astăzi, m-a lovit o comparație cu psihologia dezvoltării, Jean Piaget, de exemplu. Da, teoriile constructiviste. Exact. El teoretiza că inteligența la copii se dezvoltă prin interacțiunea directă cu mediul. Adică copiii nu învață legile fizicii dintr-un manual de mecanică, nu. Corect. Învață aruncând o cană pe podea și observând cum se sparge. Așa își construiesc un model intern al gravitației și al fragilității. Și bănuiesc că ideea de a aplica acest principiu în informatică nu a apărut chiar ieri. Nu, clar nu. Îmi amintesc vag, au existat acei roboți experimentali care se loveau de pereți prin anii 80, nu? Da, istoria din spatele acestei idei este lungă și, aș zice, plină de obstacole. Încă din 1968 a existat un program numit SHRDLU.
SHRDLU. Da, un nume destul de ciudat. Era conceput să opereze într-o lume a blocurilor virtuale, avea un raționament logic rudimentar, dar era complet nescalabil în afara acelui mediu steril. Apoi, în 1979, a apărut Stanford Cart. Ăla era un vehicul, presupun. Exact, o încercare timpurie de navigație autonomă, dar era paralizant de lentă. Iar în anii 80, așa cum menționai cu roboții, cercetătorul Rodney Brooks a venit cu o critică faimoasă. Așa, ce spunea el? El a spus, citez, lumea este propriul ei cel mai bun model. Susținea că un robot nu ar trebui să încerce să stocheze hărți complexe în memorie, ci doar să reacționeze la ce simte în acel moment. Deci un fel de abordare pur reactivă. Un instinct de bază, fără planificare pe termen lung. Corect. Dar abordarea pur reactivă a atins o limită destul de repede. Așa că, prin 1990, cercetătorul Richard S. Sutton a schimbat direcția, introducând algoritmul Dyna. Dyna. Da, a fost o piatră de temelie. Pentru prima dată a îmbinat planificarea intenționată cu învățarea prin recompensă. Iar un an mai târziu, în 91, Jürgen Schmidhuber a propus ceva absolut vizionar. Același Schmidhuber din lucrarea din 2018 pe care o avem pe masă azi. Exact el a propus utilizarea rețelelor neurale recurente pentru predicția senzorial-motorie. Practic, a definit matematic un sistem capabil să anticipeze ce va vedea și simți în secunda următoare pe baza acțiunilor pe care le ia acum. Deci, teoria era cumva pusă la punct încă de la începutul anilor 90, practic ne lipsea doar hardware-ul masiv de astăzi pentru a o pune în practică. Cam așa ceva, da. Și așa ajungem la anul 2018, pe care absolut toate sursele noastre îl marchează cu roșu pe calendar. Lucrarea lui David H. și Jürgen Schmidhuber. Din ce înțeleg, au creat agenți digitali care trebuiau să joace un joc de curse, car racing, și faimosul joc Wisdom. Da, un mediu 3D destul de complex pentru un AI la acea vreme. Dar și aici devine cu adevărat interesant, nu i-au lăsat să se antreneze jucând jocul propriu-zis. Cum adică? S-au antrenat doar într-un model generativ? Este momentul în care s-a demonstrat că mașinăriile pot visa cu folos, ca să păstrăm analogia. Arhitectura folosită în acel experiment din 2018 este tripartită. Foarte elegantă. Se bazează pe 3 componente fundamentale: V, M și C. V, M și C. Să le luăm pe rând. Să începem cu prima literă. V vine de la modelul de viziune. Imaginați-vă că un agent care joacă un joc video primește un volum colosal de date vizuale brute. Un singur cadru poate avea 64 pe 64 de pixeli, cu 3 canale de culoare. E enorm pentru fiecare fracțiune de secundă. E prea multă informație și mare parte irelevantă. Modelul de viziune ia acest haos și îl comprimă într-un vector latent foarte mic de doar 32 de dimensiuni. Bun, să ne oprim o secundă aici să fim siguri că decodăm acest limbaj tehnic. Vectorul latent este un fel de rezumat hipercomprimat. Exact. Ca și cum ai face un bagaj pentru o vacanță lungă și în loc să iei șifonierul cu totul, păstrezi doar hainele esențiale. Adică modelul ignoră un pixel care pâlpâie aiurea pe un nor de pe fundal și reține doar informația vitală, curba drumului și unghiul volanului. O analogie perfectă. Modelul aruncă zgomotul vizual și păstrează esența. Pentru a face această comprimare fără a pierde logica lumii, folosește un autoencoder variațional și maximizează o funcție matematică numită elbow. Să nu intrăm în matematică prea aridă, totuși. Nu, doar ca idee de bază. Rolul acestei funcții este să forțeze acel rezumat vizual să fie neted și continuu, nu o colecție de imagini sacadate și deconectate. Ei bine, după ce viziunea face acest rezumat, intră în scenă componenta M, modelul de memorie. A doua literă. Da. Aceasta este inima predictivă a sistemului. Dar atenție, nu ghicește pur și simplu următorul cadru ca pe o certitudine absolută. Aici am găsit un detaliu uluitor în notițe. Scrie că memoria asta nu oferă un singur viitor, folosește iată un alt termen greoi, model cu mixtură gaussiană,
pentru a genera o distribuție de posibilități. Să ne imaginăm un jucător de șah. Nu vede doar o mutare fixă înainte, ci vede o ramificare de posibilități. Dacă mut pionul, adversarul are 70% șanse să atace cu calul, dar și 30% șanse să facă o rocadă. Sistemul calculează constant aceste probabilități alternative în fundal. Absolut corect. Sistemul știe că viitorul este inerent incert. Prin intermediul unor rețele recurente, poate ține minte stări ascunse. Poate reține că un inamic s-a ascuns după un zid, chiar dacă ochii lui, adică acea componentă de viziune, nu-l mai văd în mod direct. Genial! Iar datorită muncii incredibile depuse de viziune și memorie, ajungem la a treia componentă, Q-ul, controllerul. Partea care acționează. Exact, aceasta este componenta care ia efectiv decizia, care decide să vireze la stânga sau să frâneze. Și partea frumoasă este că, deoarece primește date deja curățate și scenarii gata calculate de la celelalte două module, controllerul din 2018 a fost extrem de simplu. Cât de simplu? Avea sub 1000 de parametri. A putut fi antrenat cu strategii de evoluție foarte de bază. Deci e ca și cum ai avea o armată de analiști geniali care procesează munți de dosare financiare luni de zile. Și când intră în biroul directorului general, îi pun pe masă o singură foaie cu două opțiuni clare. Directorul nu trebuie să fie un geniu matematic, trebuie doar să aleagă. Da, de aceea controllerul e atât de simplu, pentru că munca grea e deja făcută. Deci, dacă asta se întâmpla în 2018, cum ajungem la performanțele de astăzi? Am citit că s-a făcut o tranziție masivă de la cele rețele recurente la arhitecturi mult mai sofisticate. Ceea ce este fascinant aici este adaptabilitatea cercetătorilor. Au realizat că rețelele recurente își cam uitau scopul pe perioade lungi de simulare. Își pierdeau memoria. Da. Așa că au împrumutat transformatoarele, tehnologia care stă la baza modelelor de limbaj pe care le știm azi, și l-au adaptat pentru a gestiona dependențe pe distanțe lungi în timp și spațiu. Iar seria de modele numită Dreamer ilustrează perfect această evoluție. Dreamer, da. Am văzut că are mai multe versiuni. La baza seriei Dreamer stă un algoritm numit RSSM, adică un model recurent al spațiului stărilor. Inovația majoră aici este separarea felului în care AI-ul înțelege lumea în două categorii clare. O parte deterministă, pentru regulile care nu se schimbă niciodată, și o parte stocastică, pentru tot ce ține de haos și incertitudine. Ca să clarificăm un pic partea stocastică pentru oricine ne ascultă, asta e responsabilă de factorul surpriză, nu? Zarul care se rostogolește imprevizibil. Exact, factorul surpriză. Dacă analizăm seria Dreamer în sine, pare o evoluție a unei specii digitale. Dreamer V1 stăpânea mișcări continue în 2019, dar la Dreamer V2 din 2021 au introdus ceea ce se numește stări latente discrete. Un salt calitativ imens. Să explicăm de ce contează asta. Una e să apeși treptat pe pedala de accelerație, asta e o stare continuă, și alta e decizia binară categorică de a ridica sau nu un obiect dintr-un joc. Da, e o acțiune categorică. Și datorită acestei distinții, V2 a învins performanțele umane în zeci de jocuri clasice Atari. Dar apoi a urmat Dreamer V3 în 2023. Aici au vizat jocul Minecraft, care este un mediu deschis colosal. Pentru a reuși, au adăugat un element numit Simlog. Cum am putea traduce asta fără să pierdem pe nimeni pe drum? Este o întrebare foarte pertinentă, pentru că acest Simlog este o transformare matematică vitală. Să ne gândim la un joc uriaș precum Minecraft. Sistemul primește o recompensă de un punct pentru spargerea unui bloc de pământ. Un punct. Banal. Dar primește o recompensă uriașă de poate zeci de mii de puncte dacă găsește un material rar. O inteligență artificială clasică se blochează complet în fața acestor diferențe astronomice de scară. Algoritmii pur și simplu se destabilizează. Transformarea Simlog comprimă logaritmic aceste valori extreme într-un interval gestionabil, fără a pierde proporțiile relative. Să ne gândim la asta ca la un egalizator audio extrem de avansat. Dacă dai microfonul la maxim, se aude bine un ac căzând pe podea. Dar dacă treci un avion pe deasupra, îți sparge boxele. Da. Simlog e acel limitator inteligent care permite sistemului să înregistreze și acul și avionul cu același microfon, menținând un semnal curat.
O paralelă excelentă. Datorită acestui truc, modelul nu a mai necesitat ajustări manuale chinuitoare pentru fiecare mediu în parte. Putea folosi aceiași parametri peste tot. Și totuși, nici aici nu ne-am oprit. Avem pe masă date despre Dreamer V4 din 2025. Aici vroiam să ajung. Dreamer V4 este un salt cu adevărat impresionant. Utilizează o arhitectură pe care o numesc Block Causal Transformer și introduce o tehnică foarte inteligentă, Shortcut Forcing, în limbaj simplu, forțarea scurtăturilor. Forțează sistemul să prezică stări viitoare, sărind pur și simplu peste etape intermediare, care sunt sigure și repetitive. Asta sigur salvează o groază de putere de calcul. O economie masivă. Agentul poate simula imaginația la o viteză de 20 de cadre pe secundă folosind un singur procesor grafic standard. Nu ai nevoie de un supercomputer. Poate executa planificări complet offline, adică în mintea lui, atât de lungi de complexe, încât a reușit să extragă diamante în Minecraft folosindu-se exclusiv de modelul său intern asupra lumii jocului. Gândirea offline pentru extracția de diamante, complet izolată de jocul real, e de-a dreptul uimitoare. Da, este o demonstrație de forță. Dar aici, și spun asta pentru echilibru, vreau să aduc un pic de fricțiune în discuție. Să o aud. Pentru că, în timp ce unii cercetători extrag diamante în Minecraft prin aceste simulări ascunse, alții fac demonstrații mult mai spectaculoase vizual. Vorbesc, desigur, de compania OpenAI și de modelul lor video, Sora. Faimosul Sora. Când au lansat acele clipuri video generate din text care arătau hiper-realist, ei au susținut public că Sora nu e doar un generator video, că este un simulator al lumii fizice, că a înțeles legile naturii doar uitându-se la mii de ore de filmări. Acum, sună logic, nu? Dacă poți picta realitatea perfect, înseamnă că o înțelegi. Nu luăm partea nimănui aici, dar cum privesc sursele noastre această afirmație? Sursele noastre sunt destul de critice și nu aș fi atât de sigură pe acea afirmație. Furtuna de entuziasm din presă e una, dar rigoarea științifică e cu totul alta. Dacă analizăm obiectiv performanțele modelelor strict generative cum e Sora, găsim fisuri structurale masive. Să ne uităm mai atent la acele clipuri perfecte. Da, țin minte că erau niște discuții pe internet. Au fost identificate erori de-a dreptul halucinante. Un scaun care capătă brusc o a patra roată din neant, o minge care sfidează gravitația într-un mod subtil, sau acel clip faimos cu furnici care aveau 6, apoi 8, apoi 5 picioare în același cadru. Deci, în esență, este o minciună frumos randată în 4K. Mă rog, este ceea ce cercetătorii numesc generalizare bazată pe cazuri. Modelul Sora nu aplică o ecuație fizică internă a gravitației. El caută disperat prin miliardele de videoclipuri din baza sa de antrenament și efectiv lipește vizual scenariul care seamănă cel mai mult cu ceea ce i s-a cerut. Nu înțelege ce face. Doar imită foarte bine. Exact. De aceea intră în colaps la detalii cauzale simple. Și aici intervine o voce extrem de respectată în domeniu, pionierul Yann LeCun. El și echipa de la Meta propun o cu totul altă direcție. Arhitectura GEPA, Joint Embedding Predictive Architecture, care este o abordare total non-generativă. Și asta se leagă perfect de o observație absolut fundamentală pe care o vedem în sursele noastre. Eficiența de a fi leneș. Da. Adică inteligența umană este, în mod natural, eficientă și abstractă. Dacă scapă cineva un pahar din mână, nimeni nu stă să calculeze traiectoria exactă, rotația și punctul de impact al fiecărui ciob minuscul de sticlă pe podea. Nu. Asta ar fi absurd. Creierul nostru sare peste toți acești pași obositori și produce o simplă predicție abstractă. Paharul se va sparge. GEPA încearcă să genereze matematic fiecare ciob și evident dă greș. GEPA, în schimb, prezice direct conceptul spargerii, ignorând texturile neimportante. Dacă legăm acest aspect de imaginea de ansamblu a progresului în tehnologie, abordarea lui LeCun pare singura viabilă, pentru raționament scalabil. Un model ViRe-CEPA, pentru video, nu consumă electricitate și putere de calcul absurdă încercând să deseneze perfect reflecția soarelui pe un geam dintr-o simulare. Se concentrează pe semnificația scenei. Corect. Dar, bineînțeles,
Arhitecturile non-generative au propriul lor călcâi al lui Ahile. Riscul major aici este colapsul reprezentării. Exact, am văzut menționate tehnicile CIC-GER și VIR-CRIG. Fără a face o disertație matematică, ce înseamnă de fapt acest colaps? Este situația în care sistemul, încercând să fie cât mai eficient, devine de-a dreptul absurd de leneș. Decide pur și simplu să spună că totul în lume este exact același lucru, doar pentru a reduce marja de eroare la zero. Da, practic colapsul este o scurt-circuitare a efortului. Dacă modelul dă mereu același răspuns vag, un fel de ceață constantă la orice stimul, ecuațiile interne indică zero erori de predicție. Dar în realitate, modelul devine total inutil. Aha. E ca un gardian matematic. Nu lasă sistemul să comprime toate obiectele într-un singur punct. Îl obligă să mențină diversitatea reprezentărilor, să știe sigur că o mașină nu este un copac, fără a apela la soluții tehnice de compromis. E fascinant la nivel teoretic, clar, dar aș vrea să coborâm cu picioarele pe pământ pentru un moment. Să vedem aplicațiile. Da. Pentru cineva care ne ascultă acum, poate în timp ce merge spre birou sau e în trafic, de ce contează toate astea? Care este impactul palpabil în viața de zi cu zi, dincolo de jocurile Atari și laboratoarele de cercetare? Impactul se traduce direct în siguranță și eficiență în industrii critice. Să luăm un exemplu evident pentru cineva aflat în trafic. Vehiculele autonome. O companie precum Wave folosește modelul Gaia 2, care este antrenat pe date masive de trafic real din mai multe țări, Marea Britanie, SUA, Germania. Ok. Dar adevărata putere constă în capacitatea de a rula scenarii contrafactuale. Modelul lumii îi permite companiei să pună întrebări de tipul: cum ar răspunde sistemul de direcție al mașinii noastre dacă fix în acest moment, la viteza asta, un alt șofer ne-ar tăia calea, dar pe un drum acoperit brusc de polei? Nu mai trebuie să aștepte ani de zile pentru ca această situație exactă să se întâmple în realitate pentru a colecta date. Mașina exersează situația critică în visul ei digital. Exact acesta este beneficiul imens, siguranța. Iar cei de la Waymo am văzut că au dus asta la un nivel de-a dreptul absurd, dar necesar. La ce te referi? Ei introduc în mod intenționat mutații bizare în simulare pentru a vedea dacă modelul lumii cedează. Da, acele teste de stres. Simulează sintetic un pieton care traversează strada îmbrăcat într-un costum uriaș de T-Rex sau un camion cu remorcă gonind pe contrasens. Dacă mașina virtuală poate evita dinozaurul virtual, mașina reală va ști cum să gestioneze ceva complet neașteptat pe o stradă din San Francisco. Și asta se întâmplă și în robotică, nu-i așa? Robotica a fost multă vreme blocată din cauza nevoii disperate de date fizice. Să teleoperezi un robot 1000 de ore pentru a-l învăța să deschidă o ușă este pur și simplu nefezabil financiar și logistic. Clar. Aici intervine Nvidia, cu instrumente precum DreamGen și un model numit Cosmos. Ei folosesc modele ale lumii pentru a genera traiectorii neurale. Practic, modelează sintetic cum ar arăta o mișcare, apoi un model de dinamică inversă traduce acel vis video în comenzi fizice tridimensionale pentru motoarele reale ale robotului. Și care sunt rezultatele? Sunt zguduitoare. Un sistem nou, numit G00TN1.5, a fost pus pe picioare în doar 36 de ore. Același proces manual ar fi durat în mod normal 3 luni de zile. De la 3 luni la 36 de ore. Da. Robotul a fost antrenat doar pe date sintetice simple de tip ridică și pune, apoi a fost dus într-o bucătărie reală pe care nu o văzuse niciodată anterior. Și a funcționat. A reușit să ducă la bun sfârșit 22 de sarcini complet noi, pe baza acelor concepte fundamentale asimilate în vis. O comprimare a timpului care dă fiori. Dar poate cea mai surprinzătoare aplicație pe care am găsit-o în sursele noastre ține de sănătatea umană, de biologie. Descoperirea de medicamente, da. Cercetătorii au început să folosească modelele lumii pentru a dezluci misterele plierii proteinelor. Plierea unei proteine nu e doar o structură 3D statică, e un dans complex de atracții chimice care se întâmplă în timp real. Folosind aceste sisteme, AI-ul nu mai calculează fiecare pas mecanic. El efectiv halucinează configurațiile viitoare
pentru a găsi stări intermediare stabile pe care metodele vechi ar fi avut nevoie de decenii să le calculeze. E ca un fast forward științific. Iar asta, în termeni practici, înseamnă o accelerare masivă în descoperirea de tratamente pentru boli care astăzi par de neînvins. Este clar că potențialul este monumental, dar pentru a păstra rigoarea analizei noastre, trebuie să subliniem că nu suntem încă la linia de sosire. Există obstacole serioase pe care comunitatea științifică încă încearcă să le dărâme. Care ar fi cel mai mare? În acest moment, modelele noastre excelează în a prezice ce se va întâmpla, dar încă nu stăpânesc pe deplin de ceul. Raționamentul cauzal pur rămâne o provocare uriașă. De asemenea, sunt încă vulnerabile atunci când sunt aruncate în scenarii care nu au absolut nicio legătură cu mediul pe care l-au internalizat, ceea ce în domeniu se numește problema datelor din afara distribuției. Și există soluții la orizont pentru aceste blocaje? Cu siguranță, o cale foarte promițătoare este machine learning-ul informat de fizică. Asta înseamnă că nu lăsăm modelul să descopere singur legile universului prin încercare și eroare nesfârșită. Îi codificăm la bază niște restricții imuabile. Legile gravitației, conservarea masei, conservarea impulsului. Orice predicție care încalcă aceste legi este respinsă din start. Un fel de granițe ale realității. Exact. Și în paralel se cercetează intens arhitecturile neurosimbolice. Asta ar oferi sistemelor un mod de operare similar cu ceea ce psihologia umană numește sistemul 2 de gândire. Un mod de gândire lent, analitic, bazat pe o logică simbolică riguroasă, care poate corecta și structura intuiția rapidă oferită de rețeaua neurală obișnuită. Deci, ce înseamnă de fapt toate acestea pentru noi? Privind toate sursele pe care le-am adunat azi, de la istoria laborioasă, la visele digitale din Minecraft și până la aplicațiile medicale, tabloul este copleșitor. Trecerea de la o simplă inteligență artificială care mapează tipare statistice, acel papagal elocvent de la început, la un AI capabil să-și construiască un model, să înțeleagă fizica lumii, e fundația absolută pentru viitor. Fără îndoială. Numai așa putem ajunge la sisteme complet autonome, capabile să opereze în medii haotice și să ia decizii sigure, adaptabile, fie că se află pe o autostradă aglomerată sau într-un laborator de genetică moleculară. Aș vrea totuși să adaug ceva la final, o perspectivă. Această concluzie ridică o întrebare importantă și poate o ușoară neliniște. Te ascult. Am văzut astăzi cum aceste mașinării sunt antrenate intensiv să construiască modele interne ale fizicii, ale drumurilor și ale comportamentelor la volan, tocmai pentru a anticipa mediul și a repeta acțiuni în siguranță înainte de a acționa în realitate. Da? Dar cât timp va trece până când aceste entități vor ajunge la concluzia că cel mai imprevizibil obstacol din mediu suntem noi? Cât va dura până când următorul mediu de vis simulat de un model of the world nu va mai fi doar o pistă de raliu sau un peisaj virtual, ci o simulare completă a psihologiei și societății umane. Wow! O simulare concepută exclusiv pentru a anticipa și a testa reacțiile, temerile și deciziile oamenilor, înainte ca sistemul să facă vreo mișcare în lumea fizică pe care o împărțim cu toții. Merită, cred, meditat la acest aspect.